Mai sunt 2 zile până la Revelion, iar timișorenii care nu și-au făcut planuri din timp unde să-și petreacă noaptea dintre ani au ocazia să meargă în centru, unde vor avea parte de un concert de zile mari. Cargo și Narcotic Sound vor face un mega spectacol pe scena din Piața Victoriei. Nu știm. La vârsta mea nu știu dacă vin. Depinde de vremea cum e. Dacă e vremea frumoasă, venim. Dacă nu, nu venim. Va cânta Cargo? Știu, am program, am citit. Cred că am să vin. Va cânta Cargo? Foarte bine, îmi place. Da? Veniți deci? Da, vin sigur. Ar trebui să vedem. Ar trebui, că Cargo să fain. Vedem. O să treceți și prin centru, deci. Da, încercăm, da. Ce faci de Revelion? Vii în centru? Da. Nu sunt de aici, dar e ceva frumos. În Banat e ceva Namburoa, nu? Sud-vestul Europei, nu? Va cânta Cargo? Vă tentează? Vă place? Păi se vede că sunt puțin de modă de Cargo, dar mai mult jazz rock. Dar oricum e frumos, Cargo e numărul 1 din țară. A devenit deja tradiție ca trupa de rock Cargo să cânte la Timișoara în noaptea dintre ani, însă anul acesta primarul Nicolae Robu s-a gândit și la iubitorii muzicii house. Narcotic Sound vine la Timișoara de Revelion să facă show pentru timișorenii care vor dori să petreacă în centru.